Un zâmbet frumos este adesea considerat cartea noastră de vizită, însă un zâmbet perfect nu înseamnă doar dinți albi și drepți. Da, în spatele lui stau sănătatea orală, o îngrijire corectă și tratamente personalizate, adaptate fiecărui pacient. Tot mai mulți oameni își doresc să-și îmbunătățească aspectul danturii, însă este important să știe ce înseamnă de fapt un zâmbet armonios și care sunt soluțiile moderne oferite de stomatologie. Despre toate acestea, dar și despre cele mai frecvente greșeli pe care le facem în îngrijirea dinților, discutăm acum cu medicul stomatolog Jona Iosif. Bine ai venit! Ai revenit! Bine m-am regăsit! Cum e vara cu zâmbetul perfect? Sau, aș începe cu prima întrebare. Există zâmbetul perfect? Din punctul meu de vedere, cel mai perfect zâmbet este cel care e imperfect. Adică la ce mai înseamnă imperfecțiune? Ce înseamnă imperfecțiune? Ce înseamnă? Faza este că e multă lume care se uită pe social media. O luăm de acolo. Care privesc anumite persoane care au dantura frumoasă, dreaptă. Și vin și se duc la medic stomatolog, vreau asemenea zâmbet perfect. Nu există. Pentru că perfecțiunea este în funcție de fizionomia noastră, este în funcție de culoarea tenului, culoarea porului, expunerea zâmbetului, cât de mult expunem de zâmbet, forma buzelor, zâmbetul gingival. Sunt foarte multe criterii, adică nu există ceva care se numește zâmbet perfect. Există zâmbet perfect pentru fiecare persoană în parte. Dar cum le stabilim? Forma, lungimea, culoarea dinților pentru fiecare pacient în parte? De exemplu, avem 3 persoane cu 3 forme diferite. O persoană care are forma a capului rotundă, una dreptunghiulară și una triangulară. Da? Atunci o să avem 3 forme diferite în funcție de forma feței. Asta este primul criteriu. Și de acolo intrăm în foarte multe detalii ca să stabilim lungimea dinților. Vârsta pacientului contează, pentru că un pacient de 25 de ani este total diferit de un pacient de 60 de ani. Pentru că pacienții care sunt mai în vârstă, ei vorbesc mai mult cu dinții de jos. Pacient mai tânăr vorbește mai mult cu dinții de sus, adică expunerea dinților. Deci există diferențe foarte mari. Nu există un singur criteriu. Cum stăm vara cu dantura aceasta perfectă, dacă nu o numesc prea mult? Vin mai des să-și albească dinții, mai ales că va fi un contrast mai puternic între pielea bronzată și dinții mai albi, sau? Știi ideea aia că vine vara și trebuie să mă pregătesc pentru vară? Toată lumea se duce la sală, își pregătește corpul, zâmbetul, se duc la medicul stomatolog, fac albiri, fac detatraje, că vine vara. De ce? Că e multă soare și expunere foarte mare. Dar trebuie să fim frumoși și pregătiți și vară și dar nu doar vara, și iarnă trebuie să fie. și iarna. La finalul zilei, un zâmbet frumos sau un zâmbet sănătos să fie un zâmbet curat, un zâmbet fără probleme gingivale, un zâmbet fără infecții dentare și un zâmbet care are și o funcționalitate corectă. Și când vorbim de funcționalitate corectă, o mușcătură. Adică dinți cât mai drepți. Fără foarte multe malpoziții, fără alte anomalii și așa mai departe. Dumneavoastră recomandați albirea dinților? E un subiect foarte sensibil și aici trebuie să avem grijă cum răspundem ca să înțeleagă lumea. Albire dentară nu e pentru toată lumea. Pentru că există pacienți care au demineralizări, desplazie, amelogeneze. Acolo nu se fac albire dentare. Sunt pacienți care sunt consumatori foarte mari de carbogazoase. Nici acolo nu facem albire dentare. Sunt pacienți care au un număr de carii foarte mare. Nici acolo nu facem albire dentare. Deci, procentul pacienților în zilele noastre care au acces la albire este unul foarte mic din punctul meu de vedere. Dincolo de asta, știu că există o tehnologie extrem de avansată și în cabinetele stomatologilor și vreau să ne vorbiți despre simularea digitală a zâmbetului. Cum facem asta? Adică ne arătați exact, cum în virtual, în 3D. În 3D, da, vezi o poză reală, vezi exact cum o... Exact, un procent de 95% spre 99% cum o să arate zâmbetul tău dacă facem o serie de tratamente. Adică nu e vorba doar de o facetă. Nu-mi place așa, nu-mi place așa, vreau așa, nu vreau așa. Nu e chiar cum place și cum place. Nu e ca și cum dotăm o mașină, nu. Exact, sau ne schimbăm coafiura. Exact. Este în funcție de probleme medicale pe care are pacientul, în funcție de probleme osoase pe care are pacientul, terenul pe care le avem. Sunt foarte multe criterii. Librăriile dentare, ca să zic așa, că există o librărie pe nivel mondial în care avem aproape toate formele posibile de dinți. Și de acolo alegem în funcție de criterii pe care o avem cu pacientul. Adică, e un proces lung. Dar este posibil ca un zâmbet spectaculos să rămână
Și natural? Da, există posibilitatea asta prin a purta, de exemplu, aparatele dentare. Alinierea dinților, sunt mulți pacienți care vin, care deranjul lor este că dinții nu sunt drepți. Și atunci ei se apelează pentru coroane dentare sau fațete dentare sau alte manopere care sunt destul de invazive. Dar dacă își pun un aparat dentar și aliniază ei dinții, deja diferența este foarte mare. Și atunci se aliniază dantura și acolo deja avem un zâmbet sănătos, un zâmbet frumos, un zâmbet curat. Pentru că o aliniere corectă înseamnă și forma maxilară mai corectă. Și îngrijirea zilnică, să nu uităm, și de denturajul făcut o dată sau de 2 ori pe an. Acolo nu este ceva de discutat. Nu e discutabil. Acolo trebuie să avem grijă, este vorba de igiena noastră. Corect, întreținerea corectă, pentru că... Corectă și făcut pentru că nu ocupăm un loc fruntaș, ca să spun așa, în Dar iată că nu ne ajunge ăsta. timpul pentru a discuta atât de multe... Mai vin mai des. Exact, te Domnule așteptăm. doctor, Vin să mai vă des. zâmbim frumos. Vă mulțumim mult. Atâta. Mă mulțumesc.